Mamă, cât de mare e, bă! Vreau să văd pește. Bă, da, chiar n-am mai nici carpul n-am văzut. Aoleu, să fiu al dracu. Da să-l văd. Taci, mă. Bă, ești Dar e un nebun. pește să-l Cum ce-l luăm? Da, unde ai dus, mă? Acum. Cu ce l-ai scos afară? Bă, ești copil. Ia. Ce e ăsta, mă, ten? Vreau să-l schimb. Bă, ești copil. Tată, dar întoarce-te cu fața încoace la mine. Ia uite, frate. La care tine? Să vadă balta. Să vadă balta? Păi da, Hai. la mine aici vino aici și păi poză, că să nu se uite cineva de acolo. Păi dă-te mai încolo, că stai în Ia drum. mâna cu ăla, sare de acolo. Vreau să-l țin în Ia brațe. uite, frate. Ce să ții, mă, tu în brațe, că e peștele ăla cât tine, mă? Dați-vă pește, frate. Bă, nu mai știu cum să fac. Tu ce prinzi, mă, acolo? Ia, stai și tati, ia, Ia uite, mă, cât e coada cât capul lui, bă. ia stau așa. Băi, Trebuie băi, să fac și eu, dracu, că nu. Crede, ce dracu, că nu m-am... frumos, mă. Hai, bă, că ți-ai mai revenit un pic, te văd după față, ia. Bă, da, bă, dracu, care mi-am să facem poză. Nu, mă, stai puțin să fac. Stai, mă, Hai, următorul la pește? Nu, că nu știu să fac. Hai mă, zi. Super, bravo. La ce l-ai prins? La peștișor mai mic? Să-l țin în brațe. Nu mă ține. Ca să nu-l trimite. Nu asta. Nu, ia-l pe ăla. Da, asta e ten, mă? Băi, la porumb, bă. Are și ia, hai. Vă tot, ia. Băi, mușcă-l de coadă, mă. Mamă, și cum ți-a dat? Sări la terasă, la ochi. Bravo, mă, nen. Super. Bravo. Cu aparatul mâine ai luat? Bă, da, ți le-am pus pe masă. Unde e?